Ajunge acum? Bine, hai că te aștept. Oricum mai ai o jumătate de oră până la petrecere și poate mă ajuți și tu pe aici. Diana? Desigur că poate veni. Ok, te pupici. Pa! Intrați! Bună! De când nu te-am văzut? Bună! Cum merge, te descurci? Bine că ați venit, sincer nu prea mă descurc singură. Bițule, ce e aici? Hai să te ajutăm. Am auzit că Andrei, știi tu, ăla de care îți place ție. Da, ce-i cu el? Păi, faza e că e mort după una. Se pare că e o tipă misterioasă de nu o cunoaște nimeni. I-am auzit pe colegii lui vorbind despre asta. Ce nașpa, înseamnă că nu era Andrei cel care îmi trimitea bipurile alea de pe necunoscut. Cine știe de la ce obsedat or fi, iar ăsta nici nu mă bagă în seamă. Super, cu astea te îmbraci. Ce-i asta? Nu știu. Cred că sunt pastilele alea de slăbit puternice. Efect. Nu știu ce aici. O oră de... Nu înțeleg. Nu le lua, poate sunt expirate. Hai, sufragile, să schimbăm muzica. Ok, am adus și eu câteva CD-uri. Sper să le placă la toți. Și acum vom asculta 50 Cent. Dacă vrei, îți las ție plăcerea să schimbi CD-ul. Nu, mersi. Ai ascultat 50 Cent tot drumul. Vreau altceva. Las că știe ce vrei tu. Dacă e să ne luăm după gusturile tale de romantică, adormim aici. Nu discut. De data asta trebuie să te distrezi cu noi. Este petrecerea noastră. Cititul mai poate aștepta. Păi știi, acum vreau să citesc revista. Mai așteaptă și tu puțin. Ce o să se facă băieții cu tine dacă ție nu-ți place distracția? În sfârșit, bițul, ai venit. Am crezut că o să-ți petrezi ziua cu dulapul de haine. Ha, ha, ha. Vezi că vreau să-ți dovedesc că-s mai bună ca tine la dans. Accepti sau nu reziști concurenței? Nici nu știi de când o să încerci să pun mâna pe tine, nici nu știi. Degeaba încerci să fugi. Deja faci parte din lumea mea și nu mai este cale de întoarcere. Tu nu înțelegi? Degeaba încerci să fugi, tu nu înțelegi? Bună, fetelor! Bine că sunteți aici. Trebuie să mă urmărește el pastilele. Unde vrei să fugi? De ce te temi? Ești de noastră și nu poți opri inevitabil oricât ai vrea. Și nu poți scăpa. Ți-am spus că nu mai există ieșire. Toți neagă la început, dar sunt nevoiți să accepte realitatea. Se pare că nu poți câștiga tot timpul. Ai căzut, bițule. Îmi pare rău, dar ai căzut, bițule. Nu, să-mi spună cineva că visez. Sigur că visez, nu e adevărat. Gabi, spune-mi ceva, trezește-te, trezește-te. Elena, ce caut pe pat? O, nu, pastilele. Bună, bițule. Nu prea ai fost în apele tale. Acum mă simt mai bine. Știm noi de ce. Bună, Gabi, eram foarte îngrijorat pentru tine. Eu sunt băiatul care își trimitea bipurile alea de pe necunoscut. Iar tu ești fata de care îmi place mie. Da? Vrei să ne plimbăm? Ok.